Norton Power Grid este aici să aibă grijă de dumneavoastră cu programul Servicii Prioritare. Vă punem la dispoziție o gamă de servicii gratuite și recomandări, oferindu-vă sau celor dragi asistență și liniște. Cel mai important, în cazul unei întreruperi a alimentării cu energie, noi ne vom asigura că sunteți pregătit și vă vom ajuta să vă desfășurați activitatea normal. De asemenea, vă oferim informații utile privind economisirea banilor și cum să profitați la maxim de alimentarea cu energie. Dacă vă bazați pe electricitate din motive medicale sau suferiți de o boală gravă, dacă sunteți invalid sau aveți dificultăți cu deplasarea prin casă, dacă sunteți în vârstă sau locuiți singuri, dacă aveți copii cu vârsta de 5 ani sau mai puțin sau aveți o problemă de sănătate mentală, suntem aici să vă ajutăm. De asemenea, puteți avea nevoie de ajutor suplimentar dacă trebuie să comunicați cu noi în diferite moduri. De exemplu, dacă aveți probleme cu vederea sau auzul, dacă limba engleză nu este limba maternă, sau aveți nevoie de ajutor pe o perioadă scurtă de timp, dacă ați avut o intervenție chirurgicală sau un accident, sau dacă recent ați pierdut pe cineva. Indiferent de situație, Norton Power Grid este aici pentru dumneavoastră. Înscrieți-vă în programul Servicii Prioritate gratuit și noi vă vom menține în siguranță și pregătit. Aveți un număr de telefon gratuit către echipa de asistență Power Grid. Puteți ajunge la o voce prietenoasă 24 de ore pe zi și puteți adresa orice întrebare cu privire la alimentarea cu energie. Vă vom ține la curent în cazul întreruperii alimentării cu energie și vă oferim sfaturi potrivit nevoilor dumneavoastră, oferindu-vă garanție și liniște. De asemenea, vă putem oferi ajutor practic, inclusiv băuturi calde, mese și gustări, facilități de încărcare a telefonului mobil, transport și un loc unde să locuiți în caz de nevoie. Și rețineți, toate serviciile noastre sunt gratuite și confidențiale. Înscrieți-vă acum vizitând website-ul Norton Power Grid sau apelați numărul 0800 169 2996. Cu programul Servicii Prioritare, dumneavoastră chiar sunteți prioritatea noastră.